Ciao, sunt Marlen, fata Oane de la Savuri Urbane, iar astăzi vom face savarine mega însiropate, naturale, cu frișcă naturală, un pic îndulcită. Dar până să începem, haideți să vedem și o mică istorie a savarinei. Are origine franceză, creată de frații Julian în 1845, în onoarea avocatului și gurmandului Bria Savarin. Savarina originală arată și este un picuț diferită, ce avem noi aici, în general, în România, este o adaptare. Dar astăzi o vom face pe cea pe care toți o știm și o iubim și o veți iubi și mai mult acum că o veți face exact cum trebuie. Deci haideți să vedem de ce avem nevoie pentru cojile de savarine. În primul rând de 440 de grame de făină albă, 300 ml de lapte călduț, 6 gălbenușuri, un ou întreg, 30 de grame de zahăr tos, 7 grame de drojdie uscată sau, dacă doriți drojdie proaspătă, un cup de 25 de grame, cam așa. Zahăr vanilat bourbon, unt topit sau ulei. În rețeta de cofetărie e cu ulei, dar vă dați seama că eu pun unt topit, că Savuri Urbane e cu arome. Așa. Și, niște sare, evident. Un praf de sare. Și lămâie. Coaja, de o lămâie trebuie, ca la orice dospitură. Bun, hai să începem. Luăm bolul robotului. Încercăm să punem făina fără să facem prea mult dezastru. Apoi, în mijlocul făinii, faceți cu mâna o depresiune acolo. Să vedem și laptele, să nu fie fierbinte, ca să nu omoare drojdia. E ok, Călduț. Nici rece să nu fie. Nu, să fierb, stai tu liniștită că fermentează și cu lapte rece, dar mult mai greu. Punem laptele. Pe tot îl punem. Și ce vedem? Că e mult lichid. Deci la 440 de făină, 300 de lapte, o să iați un alat foarte moale, așa trebuie. Drojdia. Și ce punem? Drojdia. Și așa cât iei cu 3 degețele din zahăr. Din zahăr. Deci încă un pic. Să aibă ce să... Și... Acum amestecăm un pic. Cât să se cunoască toate, așa, și lăsăm 10 minute să se activeze drojdia. Exact. Lăsăm neclintit. Și revenim. Drojdia s-a activat, au apărut aici niște bule. Iar acum tot ce mai trebuie să facem este să punem toate ingredientele rămase și și un pic de sare. Un pic mai bine, pentru că e dospitură. Ar trebui 2%, aș spune eu. Aia înseamnă din 440, 8,8 grame. E cam mult. Vreo 5 grame trebuie de sare. No, hai. Am ras și coaja de la o lămâie, am pregătit-o aici. Și punem. Hai. Da, și începem să punem. Astea sunt aromele tipice pentru orice aluat dospit Savuri Urbane. Coajă rasă de lămâie și vanilie. Fără ele... Ouăle... Gălbenușurile. Da. Și curăț. Dai cu spatula. Așa. Ou întreg. Untul sau uleiul? Untul. Vă rog eu, puneți unt. Dă-i cu degețelul acolo să cureți tot. E mai bine cu unt. E păcat de el, că acolo e gustul bun. Zahărul vanilat. Zahărul nevanilat. Da, tos. Restul, da, că am pus deja un pic la început. Și sare. Nu, te văd. Nu, încă o dată atâta. Bun. Am pregătit robotul cu cârligul special pentru frământat. Și vom lăsa aluatul să se frământe cam vreo 7 minute. Da, începem cu viteză mică și mergem până la medie, că mai mult nici nevoie. Bun, au trecut cele 7 minute. Haideți să vedem cum arată. Cam asta este consistența, nu este genul de aluat solid. Nu, moale, curgător trebuie să frumos. Fie. Curățăm cârligul. E un pic lipicios, deci na. Asta nu se lucrează cu mâna mai departe, o să porționăm cu linguri, așa se face. Doar curățăm pereții? Da, aranjează, să nu rămână niciodată puțin aluat pe pereți, care se va usca. Și e păcat, face coajă. Și îl vom pune la dospit. Și îl vom acoperi cu plastic. În cazul nostru avem aici cască de duș. Nouă, bineînțeles. Nouă, evident. Nu faceți probleme. Și îl vom trage pe dreapta.
40 de minute, 45, depinde de temperatura ambientală. La Da. noi e foarte cald, acum e luna august când le facem. S-ar putea și mai repede, 30 sau 60 de minute dacă aveți o bucătărie mai rece. Revenim. Aluatul a dospit, a crescut foarte fain și a dublat volumul. Foarte fain. Între timp ne-am pus să ungem formele cu un pic de unt, Unt moale, da. moale. Luați un pic pe mână și aveți grijă să intre în toate godeurile. Adică adânciturile, să fie bine unse. Pentru Nu că trebuie altfel- tapetate cu făină, numai unse. Iar numărul de forme depinde de dimensiunile lor. Noi pe blog, când am făcut rețeta, am folosit niște forme de savarină mult mai mici, în care intrau cam 60 de grame de aluat. Astea sunt mai mari. Vedem. O să vă zic eu exact cam cât în cap în astea. Acum lucrăm cu 2 linguri, punem de probă să vedem cam cât încape într-una. Zic că în jur la 70 de grame, 70 de grame. 65-70 mai pune. Nu trebuie să fie nici pline ochi, că după aia dau pe afară, că astea vor dospi și mai și cresc la copt. Și nu vrem ciupercuțe să facem. Aia e prea mult acolo. Cât da, ai? e 86. Da, văd din ochi. Scot, de-aia e bine să Da. lucrezi cu 2 linguri. Așa. Și ce curge înapoi? 67. Perfect. Trântește-o un pic ușor în palmă, să se niveleze volumul și o lași deoparte. Vezi cum e? Ca o budincă tremurătoare. Na, așa e aluatul și le umplem pe toate. În timp am și pus cuptorul la încins la 220 de grade. grade. Iar acum ne-au ieșit 11 forme din acestea clasice de savarina. A 12-a este mai specială pentru că numai 11 s-au găsit. Da, pe aceea am luat centura din de piață și cumpărat. piațarul numai atât au avut. Zice, doamne, am găsit pe aia cu prețul pe ea, dar tot trebuie să le duc jos. Și le punem într-o tavă la dospit pentru 15 minute, acoperite cu plastic. După care mergem la cuptor, dar o Da. să vă arătăm noi cum. Ele acum se vor umfla foarte fain. Le acoperim, le lăsăm la dospit, iar apoi, pe cele 15 minute, le punem la Revenim. cuptor. Am scos savarinele de la cuptor. Au stat în total 30 de minute, prime 5 minute la 220 de grade, iar apoi următoarele 25 la 180. Și au crescut Au crescut. îngrozitor de mult, că aici a fost foarte cald. Și acum imediat le scoatem și le punem cu fundul în sus la răcorit. Bun, după 5 minute de răcorit în forme, le-am dat jos cum am putut formele și le-am ars un pic și apoi am început să le ajustăm. Inițial cu un cuțit mic. Nu adânc, chiar Nu numai, adânc, așa. au fost porțiuni de aluat care au ieșit din... Da, Să le dăm o formă faină. Poți fie direct în totuși castron să lucrezi, că de-aia... Și rotunjoare. ce am adunat acolo nu se aruncă, că atât e de bun. Punem sirop și frișcă și peste căzăturile alea. Așa, și la baza lor vom tăia foarte puțin, Da, cât să... poți pe cârpător să faci, pe tocător și așa strat fin de tot să-i dai jos Da. din coajă. De ce? Ca Să se poate însiropa mai bine o dată ce exact, mai vor mult, sta mai așa. mult, mai mult. Încă un pic mai taie, mai gros, adică să apară aluatul auriu. Luați cu grijă. Așa, și prin răzuire e perfect. Da. Poți arăta și la altele pe care le-ai făcut. Da. Vezi? Na. De exemplu, așa. Da. Și le lăsăm la răcorit acum până la ajung la temperatura camerei. După care După care continuăm facem cu totul siropul, da. care va fi fierbinte și savarinele vor fi reci când vor intra la însiropat. Bun, pentru siropul de savarina avem nevoie de 500 de grame de zahăr, 1 litru de apă și 1 litru pe care îl punem Și punem. și câteva felii de lămâie. Sau coajă rasă. Dacă coajă ne-am folosit rasă. coaja la aluat și de ce să aruncăm lămâia, că tot gustul ăla bun, îi punem Exact. feliile și așa punem la fiert. Fierbem siropul de apă cu zahăr și lămâie pentru savarine cam 5 minute. Și le să tragem deoparte să răcorească un pic. Savarinele sunt reci, siropul s-a răcorit, Un pic. Un pic. E cald, deci nu fierbinte, dar nu răcorit. Și acum ce punem? Vanilia. punem niște vanilie. De ce n-am Un pus-o pliculeț, înainte? ca să nu... Să nu-i să distrugă aroma, sigur. Da. Așa, zahăr vanilat bourbon, amestecăm un pic. Și ce am mai pregătit noi în stânga? Adică dreapta ta? Rom, ștro. Ce zice la rețetarul de cofetărie? Că După ce le siropăm, le pensulăm. le pulverizăm, zic, Pulverizăm. e bine, avea o sticlă pulverizor, acum noi o să folosim o pensulă și aplicăm romul direct pe fiecare savarina. Din aceleași motive, ca să nu iasă aroma și alcoolul din el în siropul cald. De-aia se pune separat romul. Da, bun, pune lingura deoparte și acum efectiv iei câte 2-3 și le scufunzi acolo în sirop și le ții apăsate până simți că se fac grele, grele, grele de tot.
Trebuie să tragă mult, mult, mult sirop. Bun, le-am tot însiropat și reînsiropat, ne-a mai rămas puțin sirop. Iar pe acesta îl vom turna. Sau cu lingura poți să pui, cum vrei, toarnă-l pe ele și dacă merge în tavă și mai bine. Pentru că oricum bazele lor sunt alea mai copte și au nevoie de mai multă însiropare. Tot punem, Tot așa. siropul folosim. Na, acum ne spărăm pe mâini și trecem la pensularea cu rom. Iar acum luăm romul. Îl inspectăm. Este cel mai bun. Este special de cofetărie și patiserie, romul Stroh, așa se pronunță, că e austriac. Ăsta nu știu de câte grade, e de 40. De 40. Nici nu se îmbată musafirii, că este și de 60 și de 80. Da. Perfect ăsta. Și punem cam un deget. Cam așa. Și acum alternative ce-ar fi? Alte branduri de rom brun, Da. fain să fie. Tip Jamaica, cum era pe vremuri, era un rom foarte bun Jamaica. Havana Club, Bacardi, Bacardi are, rămâne așa aromat. Deși au și Bacardi. Brun? Se poate. Au. Na. Și acum ia în mână găsuțul și hai. Aplică rom pe fiecare, și pe laterale și sus. Oricum cred că pare că punem puțin, se va simți, fiindcă romul în sine este deja se simte foarte... în toată bucătăria. Ce bine miros. Că tu știi că noi nu folosim esențe. Nu. Ce să zic, dacă se fac și pentru copii, alegeți măcar o esență bună de rom, pe care trebuie să o diluați, bineînțeles, cu niște apă fiartă și zahăr, că nu puneți esența direct. Și tot așa, toate până terminăm romul din mână, nu din sticlă. Da. După ce le-am însiropat și dat cu rom, Înromat. înromat, le punem la frigider cu o folie de plastic. Cât le lăsăm? O jumătate de oră, o oră sau până înainte de servire. Așa se pot păstra foarte bine, nici nu se evaporă romul. Dacă stau sub folie, ele se însiropează în continuare, că mai au sirop Și în vor tavă. fi și mai aromate. Și peste noapte pot fi lăsate așa. Eu le las cam o oră înainte de a le despica, le umple cu frișcă și a le decora cu gem. Revenim. Am pus un picuț la încălzit gemul de zmeură, iar acum îl trecem prin sită ca să rămână sâmburii scoși. Deci aspectul va fi și mai fain. Să cureți bine lingura, ca să poți să dai cu ea și pe dosul sitei, că e mult gem acolo și să nu contaminezi cu sâmburii de sus. Dai. Este foarte omogenă, faină. Și ce avem o pensulă, cu asta o să ungem capacele de mai încolo. Da. Știi ce se folosea la cofetărie? În anii 60. Marmeladă de corcodușe, colorată artificial în roșu țipător din ăla fluorescent. Da, pare așa când te gândești la savarinele din comerț, în general roșu cu din roșul ăla ăla, da. super strident, ăla era colorant artificial. Asta e un gem de zmeură. Bun, trecem la tăierea lor. Le-am scos de la frigider, am mai stat un pic. După Să ce zici le-am dacă miros însiropat. arom ca lumea acum, dacă nu le mai putem pune o tură de rom, cum ți se par? Da, miros fain arom. Da? Miros foarte plăcut, nu te lovește. Romul Stroh miroase bine, nu ca esența aia vede ea. Fiindcă acum este ultima șansă să însiropăm bine savarinele, le-am întors și cu capul în jos și mai plimbăm ce a rămas din sirop pe la fiecare. Și acum am putea pensula cu rom și partea aia, că aia nu a primit rom până acum. Da, Ceea ce vom partea și asta. face. Exact. Și le mai siropăm o tură și... Nu însiropăm, înromăm Da. și Pune-le să fie bune. baza. Mai ales că știm clar că numai adulți vor mânca din ele. Am zis, pentru copii... O esență folosiți. mai bună de rom. Da. Sau un sirop natural, făcut din apă cu zahăr. Cum am făcut eu cu lămâie, puteți pune coajă de portocală și vanilie, ia că nu mai puneți rom deloc. E suficient. Ca și arome. În timpul ăsta ele, cu bazele, își trag sirop din tavă, că mai este încă ceva sirop acolo. Perfect, uite la țanc. Și acum mai stăm 2 minute așa, le întoarcem din nou și le tăiem capacele. Acum tăiem
Savarinele, mă rog, căpăcelele pentru savarine. Cu ce? Cu un cuțit Cu un cuțit zințat? zințat și nu mergem chiar până la capăt. Nu. Și o să-mi fie doar un căpăcel. Da. Deci, Cum e înăuntru, moale și zemoasă. Da. Perfect. No, pune jos lângă cealaltă. Bună. După ce am tăiat căpăcelele și am mutat savarinele într-o altă tavă, am strecurat siropul din tava inițială într-un recipient mai mic cu cioc și vom folosi O parte din el. sirop ca să mai... Siropăm suplimentar. Da. Pentru că ăsta e cuvântul de ordine la savarine, însiropate. Direct pe miez. Iar restul de sirop nu-l aruncați, țineți-l în frigider pentru că pentru următoarele zile când doriți mai serviți din savarine, mai puteți pune încă din acest sirop. Extra. Însiropare, e perfect. Acum a venit momentul să ne punem din gemul de zmeură pe căpăcele. Punem chiar aici sus. Ajunge pe una. Că e prea gros și curge când se înclină capacul, știi? Și pe urmă ar fi bine să dăm toată tava la frigider un sfert de oră, Da, ca înainte să... de a le umple cu frișcă. Mai intră din gem în capace și cu ce le mai putem unge? Cu jeleu de coacăze roșii. Avem rețeta pe savori urbane de ribizli. Ăla are culoare superbă. Cu gem de caise. Chiar și cu gem de vișină, dacă e măcinat sau dat procesat la robot sau e și strecurat. Cu fructe de pădure, cu ce ne place. Dar să fie ceva gen pastă, Da. jeleu, nu dulceață cu fructe, că nu stau. Și stăm așa și bibilim la ele un picuț. Și pe amare. Nu, ce are, aia seamănă cu rum baba. Da, Că rum baba alea italiene sau rum baba, cum zic francezii, alea sunt în formă așa, cilindrică. bun. Mergem la rece, Mergem cu la tava rece. un pic. Avem aici jumătate de kilogram de frișcă naturală bătută cu puțin zahăr. Pentru tutorial cum se bate frișca, vă lăsăm în descriere link. Iar acum vom începe să umplem savarinele. Am echipat poșul cu un dui larg, stelat. Atunci ridicăm căpăcelul. Încerc, mergem. Și în sus, în sus, în sus. Și gata. Așa, cât să stea, Așa, ca un Înclinat. acoperiș. da, Și așa mai departe. și așa mai departe. De ce frumos e bătută frișca, fără întăritor, fără nimic. Și frișca naturală, nu chestii sintetice, imitații. Perfect. Am umplut și savarinele, iar acum ne pregătim să le mutăm pe un platou. Nu ne vom ajuta de o spatulă. Da, și ideea e că nu le punem pe toate, că nu știm câți musafiri avem. Exact. Acum noi le-am umplut pe toate ca să le vedeți, că-s faine așa multe împreună, dar ele trebuie ținute la frigider și acoperite în recipient închis, ca să nu se evapore siropul din ele, că altfel se usucă. Dar dacă se usucă un picuț, măcar știți că mai aveți din sirop. Exact. Dar mai bine să nu... Mai bine să le umpleți înainte de servire și să le țineți în caserolă închisă, în propriu sirop. Și iată că am ajuns și la finalul acestei rețete. Am făcut aceste minunate savarine foarte, foarte faine, foarte însiropate, cu frișcă naturală. Ele, de fapt, în total, sunt naturale. Testate de milioane de cititori, acum și de mine. După ce terminați cu video asta și de voi, nu uitați să vă abonați, un like, un share, să ne spuneți în comentarii cum vi s-au părut Și gustă una. și hai să trecem să și, gustăm una. Luăm cu spatula de pe platou, punem pe farfurie, haideți să vedem, deci ușor se rupe cu lingurița. Ce bune. Și a fost o idee genială să le mai dăm încă o dată cu rom. Și deși le-am dat de 2 ori, nu are un gust foarte, foarte puternic. E un gust foarte plăcut. Spor la lucru și să ne revedem cu bine data viitoare.